Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Tuturor bine ați venit pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și, ca de obicei, mă bucur tare mult să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați că voi aveți puterea de a decide, puterea de a vă construi propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane din Zodia Pești sau care are o legătură cu această zodie. Desigur, trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, pentru toți cei care sunteți proaspeți abonați a acestui canal. Mii de mulțumiri tuturor și multă energie pozitivă vă doresc. Așa că, dragilor, cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Pești, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Așa că haideți să vedem care este energia voastră în acest moment. Energia Zodiei Peștilor. Și avem echilibru. Avem echilibru care ne vorbește foarte mult despre a nu cădea în extrem, a găsi acea cale de mijloc și a încerca să echilibrezi poate o situație într-o relație și în general a nu depăși o anumită limită. Se pare că unii dintre voi sunteți într-o perioadă în care sunteți un pic individualiști, un pic egocentriști, adică vă axați foarte mult pe voi, aveți foarte multă inițiativă și încercați să fiți cât mai original posibil. Unii poate chiar sunteți la începutul poate unei relații, începutul poate la nivel profesional și vedeți acele oportunități care sunt bune pentru voi. Singurul lucru la care trebuie să fiți probabil mai atenți este acela de a nu merge la extrem. Da? De a gândi pozitiv, că totul va ieși bine și, în general, e o perioadă probabil în care ar trebui să ai grijă, foarte mare grijă la ce îți dorești. Și apare de asemenea necesitatea de a lucra mai mult singur, dar nu știu, de a nu prea implica foarte multe persoane, cum de asemenea pentru alții dintre voi se pare că vei manifesta ceea ce tu îți dorești, da? Cumva anumite planuri se vor concluziona sau poate o etapă, un capitol din viața voastră se va concluziona și în felul ăsta ești pregătită pentru noi începuturi. Haideți să vedem ce ne spune Lenormandul pentru situația actuală. Care este situația actuală pentru Zodia Pești? Situația actuală pentru Zodia Pești. Avem inelul, șoricei și păsările, dragilor dragi. E posibil să fiți destul de necăjiți, supărați, probabil, pentru o situație care nu s-a terminat așa cum voi v-ați dorit. Unii dintre voi poate ați intrat într-o relație, aș spune chiar de puțină vreme, care parcă nu vă împlinește, parcă nu este așa cum v-ați fi dorit voi. Iar asta vă face foarte nervoși, vă face să aveți așa o stare de nervozitate mai acută, aș spune. Apar tot felul de neînțelegeri, putem vorbi chiar și pe partea asta profesională, cum putem vorbi desigur și de relație. Să fi găsit un loc de muncă care, nu știu, poate să nu fie chiar așa de
grozav, cum v-ați imagina voi, și de asemenea aș spune că bârfele sunt la ordinea zilei. Iar asta poate crea pentru, cel puțin temporar, poate crea neînțelegeri și o stare de un pic de anxietate. Da, vă creează această stare, mi se întărește cu această carte care vă reprezintă pe voi și în special pentru doamne. Da, e valabil și pentru domn, pentru că este o lectură generală, dar în special pentru doamne aveți așa o stare de stres care nu vă dă pace. Stați așa un pic. Da. Cu carte te rog. Da, e posibil să fie, dragilor, ori datorită unor documente sau a unor hârtii oficiale sau poate unii dintre voi chiar ați trecut recent poate printr-un probleme foarte mari în relație sau poate chiar s-a ajuns la discuție, a venit discuția de divorț. Totuși este o perioadă în care simțiți nevoia să stați mai mult singuri, simțiți nevoia să vă cam izolați și parcă să scăpați de toată această gălăgie și de toată această energie negativă. Sunt minciuni care se spun de către alte persoane și care vă poate afecta ori relația, ori poate relația profesională la locul de muncă și atunci toată această stare negativă cumva vă cam izolați așa și cam vreți să, exact cum bine am văzut, să găsiți această balanță și să nu duceți lucrurile la extrem. Tocmai de aceea probabil că preferați să stați un pic mai mult singuri, da? Să nu prea dați ocazie de conflict. Cum de asemenea ne mai poate vorbi, cum am mai spus, de documente care să vă trebuiască pentru a rezolva anumite probleme. Și asta să nu prea vă da pace, să vă creeze așa o stare de agitație. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pe partea asta profesională pentru următoarea perioadă, ce vine pentru dragii mei din Pești. Pe parte profesională sunteți destul de încurcați, dragilor. Nimeni n-a spus, pentru că voi sunteți și o zodie care absorbiți așa cam toată energia asta negativă și vă afectează. Așa că încercați totuși să vă păstrați un echilibru, indiferent despre ce aspect al vieții vorbim. Avem împăratul, 9 de monede și steaua. Dragilor, se pare că problema pe care mi-a expus-o Lenormandu poate sau nu să fie legată de partea profesională. De ce? Pentru că pe partea profesională trebuie să vă spun că lucrurile nu stau rău deloc. Cu împăratul ne vorbește de strictețe, de a fi autoritar, de a fi deciși, de a respecta regulile pentru a vă realiza cum să spunem, să obțineți poate jobul la care visați și să aveți așa o realizare a voastră, da? Cumva fără ajutorul nimănui, să obțineți jobul ăla pentru care voi ați muncit și în felul ăsta să vi se îndeplinească o dorință. Nu știu dacă zodia Berbec vă spune ceva sau să aibă legătură cu viața asta voastră profesională. Cert este că unii dintre voi e posibil chiar să fi refuzat un ajutor din partea unei persoane din Berbec. Poate să fie un părinte, poate să fie un frate mai mare, da, sau o persoană care în general are autoritate, are foarte tradiționalistă și care în general cere să se respecte anumite reguli. Steaua la sfârșit îmi vorbește despre posibilitatea de a avansa, de a obține un job foarte bun, care, cum am spus, să vă împlinească pe voi. Pentru cei care poate aveți deja un job, posibil să apară chiar și o avansare. Da? Sau să apară această realizare la nivel profesional pe care tu și-o dorești cu acest 9 de monede. Da, cumva totul merge bine, iar pentru cei care deja aș spune că
aveți o vârstă deja și ați ajuns poate în pragul pensionării, posibil să vină într-un final și această pensionare și aceste documente să fie legate strict de acest lucru, care va tot strânsat așa de ceva vreme. Haideți să vedem pe partea asta materială, financiară, ce vine pentru dragii mei din Pește următoarea perioadă, ce energii, ce mesaje, ce sfaturi. Avem nebunul, început nou pe parte materială, în care sunteți dispuși să vă asumați un risc și va fi o asumare care pe termen lung o să vă aducă stabilitate din punct de vedere financiar. Dragilor, pe partea asta materială avem într-adevăr nebunul, începuturi în care, cum am mai spus, sunteți dispuși să vă asumați un anumit risc. Avem acest rege de monede, dar imediat avem turnul. Regele de monede este, mai ales pe partea asta a banilor, posibil să fie o persoană foarte ambițioasă care să încerce să vă ghideze din punctul ăsta de vedere financiar, care poate vrea chiar să vă ajute și să aveți așa o stabilitate economică. Pentru alții ar putea însemna o încheiere vis-a-vis de o anumită problemă. Totuși, există o avertizare. Am înțeles, vreți să vă asumați anumite riscuri, dar alături de acest rege de monede apare și o atenționare, și anume că ar trebui poate să îți asumi decât acele riscuri necesare și să nu uiți să fii calculat. De ce? Pentru că avem turnul. Avem turnul care vine cu, cum să spun eu, cu această atenționare de a fi atent la cheltuieli, de a fi atent și a încerca un pic să faci economii, pentru că e posibil să vină o situație care să te ia prin surprindere și să te prindă nepregătit. Haideți să clarificăm un pic turnul ăsta, să nu vă las chiar așa. Clarificăm turnul, te rog. Da. Acest turn va avea probabil legătură ori cu o persoană mai tânără decât voi, care poate să fie copilul vostru sau cineva mai tânăr decât voi dintr-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, și care vine cu, a spune poate cu anumite cerințe, tocmai pentru că nu are răbdare această persoană. Sau poate să vină, dacă nu vorbim de o persoană, vorbim de o situație în care există riscul, chiar pentru unii dintre voi, poate să rămâneți fără o sursă de venit. Asta ce înseamnă? Poate, nu știu, într-un viitor să rămâneți fără job și trebuie să aveți economii puse deoparte, da? Pentru că văd ambiție, văd acest rege de monede care e un rege de monede, da? Care are această, cum să spun eu, stabilitate, cel puțin din punct de vedere economic și material, foarte bună, și care ne vorbește de extindere, ne vorbește de bănuți care vin, dar în același timp vine cu acest sfat, mai bine spus, că atenționarea o aduce turnul, cu acest sfat de a-ți asuma decât acele riscuri necesare, de a nu trece o limită. De ce? Pentru că pot apărea schimbări bruște în viața voastră, iar dacă nu aveți un bănuț pus deoparte, atunci lucrurile vor fi destul de dificil de combătut. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei.
3 cărți au văzut. Haideți să vedem. 9 de bâte, regina de bâte și 5 de cupe, dragilor. Pe partea dragostei, unii dintre voi chiar ați obosit. Deci chiar ați obosit și aș zice că ați încercat să nu vă lăsați, poate în a lupta, poate pentru relația voastră, dar se pare că apare un moment în care vă dispare motivația. În care vă dispare motivația. Nu știu dacă zodiile de foc vă spun ceva, berbecele săgetător, poate au sau nu. Am aici, am cerut să mi se clarifice acest 5 de cupe. Dragilor, dragi, trebuie să vă spun un lucru. Nu știu dacă în viața voastră posibil să aveți zodii atât de foc cât și de aer, da? Deci am spus berbec, leu, săgetător sau gemeni, balanță, vărsător. Dar îmi apare o comunicare între aceste două persoane. Și trebuie să vă spun că e posibil să fie persoane de același sex, de aceeași, da? Ori 2 bărbați, ori 2 femei, ca să ne înțelegem. Cert este că apare o comunicare, voi sunteți cu acest 5 de cupe, parcă ați fi într-un proces de ruptură în relația voastră pentru unii dintre voi. Pentru că poate simțiți că nu mai sunteți văzuți, cum să spune, nu mai sunteți în centru atenției persoanei de lângă voi și apare această stare de apatie, de tristețe, de pesimism, apare acest blocaj, poate vis-a-vis de ce a fost în trecut, ceva ce parcă nici nu poți lăsa și acest sentiment de vinovăție. Dar trebuie să vă spun că ori mie mi-apar două energii a 2 persoane care pot avea legătură cu această tristețe a voastră. Acum, voi trebuie să adaptați în funcție de situația prin care treceți. Unii dintre voi care sunteți singuri, de asemenea, sunteți obosiți, vreți să străluciți, vreți să aveți această ambiție a reginei de bâte, această pasiune pe care acest personaj, această energie o are. Vreți să fiți deciși, vreți să fiți perseverenți în a face ca iubirea să vină în viața voastră, doar că totuși ceva din trecut nu vă dă pace. Din păcate. Și aș spune că pentru cei care sunteți într-o relație, relația trece printr-o perioadă destul de dificilă, trebuie să vă spun că pentru a salva această relație, cumva, cărțile îmi spun că ar trebui ca amândoi să luptați pentru relația voastră, să găsiți acea cale de comunicare, cum să spun eu, fără a face uz de forța fizică, da? Pur și simplu să găsiți acea cale de a comunica. Iar acest rege de spade, aș spune că totuși există o persoană destul de autoritară în viața unora dintre voi, ori voi posibil, ori cealaltă persoană care cumva încearcă să domine mai mult pe celălalt. Și atunci, de asemenea, se cere moderație de ambele părți. Cum e posibil ca starea voastră asta destul de negativă,
Tocmai de aceea încercați să fiți cât mai echilibrați, am văzut din energie, pentru că există două persoane care în acest moment posibil să nu aibă o lipsă de comunicare. Sau pur și simplu posibil să nu se cunoască încă. Și cumva voi sunteți prinși la mijloc. Da? Pentru că una este are un intelect foarte puternic și își controlează foarte bine emoțiile și nu prea, și dacă are emoții nu prea știe cum să le arate, da? Pentru că are alte calități mult mai prețioase pentru această persoană, care este intelectul și felul în care se exprimă și cum vorbește cu ceilalți, iar cealaltă persoană se bazează foarte mult pe pasiune, pe ambiție, pe curaj. Foarte, foarte interesantă această lectură, dragilor. Haideți să vedem, gândiți-vă la persoana voastră de interes. Gândiți-vă la persoana voastră de interes, dar totuși stați așa un pic, parcă nu... Haideți să lămurim un pic această situație amoroasă, să vedem. Da, acum da. Da, dragilor. Se va afla, dragilor, un adevăr care te va clarifica și pe tine și va clarifica și situația sentimentală în care te afli și care îți dă atât de multe bătăi de cap. Ceva se va afla, sau tu vei afla, dar va veni o clarificare atât de puternică care pe tine te va face să închei un capitol din viața ta. Și să zici, știi, posibil unii dintre voi să încercați, să începeți să o luați de la capăt, poate chiar și cu aceeași persoană, dar într-o manieră total diferită, ca și cum ai luat de la zero. Da? Pentru alții e posibil, mai ales pentru cei singuri, să renunțați, să aflați un adevăr, să renunțați și în felul ăsta să redescoperiți o nouă persoană care să vină în viața voastră și care, sincer să fiu, nu cred că va fi foarte aproape de voi, va fi mai la distanță și într-un viitor posibil să luați decizia de a vă muta chiar pentru asta cu această persoană care pe tine te va interesa. Dar lucrurile se vor rezolva, cum am mai spus, cu acest as de spade care aveți nevoia de acea siguranță că totul este corect, de acea necesitate de a afla adevărul și în felul ăsta de a începe poate un nou stil de viață sau un nou proiect de viață. O relație care într-adevăr se poate încheia din cauza unui adevăr sau, cum am mai spus, dacă va exista un dialog sincer și rațional între ambele părți, există o șansă ca lucrurile să o ia din nou de la zero. Cert este că cei care într-un final vor ajunge singurei, trebuie să vă spun că veți fi pe deplin pregătiți să începeți o nouă relație după aflarea acestui lucru. Bun, dragilor, haideți, așa cum am spus, haideți, gândiți-vă la, de bineînțeles, și care vă doriți. Puteți să vă gândiți la o persoană de interes, la o persoană care să vă intereseze. Eu voi scoate 3 mesaje, voi puteți alege un număr de la 1 la 3 sau pur și simplu să vă lăsați ghidați de intuiție și în felul ăsta să știți care de fapt este mesajul pentru voi. Mesajele persoanelor de interes de pești pentru pești și ce nu poate sau nu are curaj să vă spună. Haideți să vedem primul mesaj. Sunt obsesionată cu tine. Are obsesie pentru voi. Al doilea mesaj, te rog. Îmi lipsește sărutul tău.
Și al treilea mesaj: ei m-au rănit. Bun, dragilor, haideți să vedem și un mesaj general din partea îngerilor pentru voi. O lectură, vă spun, este cea mai lungă lectură, dar am simțit nevoia să o fac ca să încerc să vă lămuresc cât mai mult posibil. Și o avem pe Francesca, care mi-a tot ieșit în aceste ultime lecturi, care ne vorbește despre, vine cu o întrebare: ce dorești în acest moment? Vizualizează-l și se va face realitate. Negativitatea, ai grijă că îți poate bloca progresul. Exact cum bine am văzut, aveți grijă la extreme, încercați să vă păstrați echilibrați și în felul ăsta să fiți cât mai cerebrali și cât mai focusați de fapt pe ceea ce este cu adevărat important pentru voi. Renunțați poate pentru un moment în a fi acel burete care absorbe negativitatea celorlalți, fără să vă gândiți și la voi. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru cei care nu s-au abonat și care poate v-a plăcut această lectură sau poate ați rezonat cu ea. Nu ezitați, vă aștept cu mare drag să vă abonați, aștept comentariile voastre. Desigur, nu uitați, lăsați un like, în felul ăsta sprijiniți atât de mult acest canal și mărim această frumoasă comunitate a florilor de lotus. Până data viitoare, când ne vom revedea, multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor!